Bun găsit, frumoși mei dragi! Astăzi facem etalarea, dragii mei, pentru luna martie, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Începem cu aspectul general al lunii pentru voi, să vedem care este energia, așa, în general. Să vedem dacă vrea să iasă singură cartea. Un pic de răbdare, îmi place mai mult să las cărțile să iasă singure. Ok. Wow. Avem un da. Avem o afirmație pozitivă, avem o confirmare din partea Universului, a lunii. Luna martie vine cu un da pentru tine. Pe ce plan tu știi? Nu te simți vinovat. Învață să primești. Îmi vine aici un mesaj pentru unii dintre voi. Unii dintre voi nu știți să primiți. Mai ca și cum dacă cineva îți spune nici măcar un compliment, probabil, dacă cineva spune, vai ce bine arăți, tu zici, doamne, nu, că m-am îngrășat sau că cine știe ce prostii zici. Nu, acceptă, domne, ce vorba despre a accepta. Nu te mai simți vinovat de absolut niciun fel de dar pe care îl are cineva pentru tine, viața, nu contează, da? Doar faptul că te simți doar faptul că ești viu este o binecuvântare. Asta ar trebui să o știm cu toții, nu doar voi, bineînțeles. Dar aici este vorba că luna martie vine cu un da pentru tine, acceptă-l. Hai să vedem dacă putem afla la ce se referă, ce informații mai avem. 2 de bâte, are legătură cu niște planuri pe care ți le-ai făcut de ceva vreme. Ești cumva așa între două drumuri, nu prea știi dacă să faci dacă să stai unde ești sau dacă să mergi mai departe, să fii mai ambițios, să-ți dorești mai mult. Aici ca și cum se spune, da, fii mai ambițios. Fii mai ambițios în planurile tale. Du-te acolo unde, du-te către acel obiectiv către care râvnești, pentru că poate fi aici. Ambițiosul este cel care vrea mai mult decât are. Da? Du-te, nu mai sta. Ai un da. Și, ia uite, regina de monede. Deci vorbim aici, pentru unii dintre voi e vorba despre planuri financiare. Poate de foarte mult timp aveți un plan. Vreau să ajung la o cifră de afaceri, nu știu, X milioane. Nu contează. Vreau, nu știu, să am pensia mai mare. Ce știu eu, că sunteți mulți și care sunteți pensionari și mă auziți, da? Dragii mei, dacă tu știi că legea îți permite să ceri, nu știu, Havana, te duci și îți faci hârtiile, documentele necesare și te duci și depui actele. Nu te simți vinovat sau vezi, Doamne, ce o să zică lumea. Că ia uite că mă judecă lumea, că vezi, Doamne, mă duc eu îți cer drepturile, nu ceri altceva, da? Așadar, și dacă e vorba despre mărirea, nu știu, unei pensii, cu toate că nu știu cum funcționează lucrurile astea, dar zic, este un drept al tău. Fii ambițios, mergi către el, du-te către acel proiect, nu mai sta că aici ești, e undă verde cumva din partea universului, dacă vrei. Ok, personalitatea ta sau, mă rog, energia ta în această lună s-a întors 3 de monede. 3 de monede este energia celui care participă, celui care contribuie, celui care știe să joace în echipă, da? Să facă echipă, celui care știe să contribuie pentru ca lucrurile să se desfășoare într-o manieră bună, da? Sunteți într-o energie de construcție, unii dintre voi poate ar trebui să învățați să munciți în echipă, da? Vedem că ești dispus să o faci și asta este foarte bine. Hai să vedem la ce se referă. Ok. 3 de cupe și 3 de monede. 3 de monede, 3 de cupe și ia uite ce avem pe partea asta altă, nebunul. Unii dintre voi sunteți între două luntre, între două lumi. Am oportunitatea să
muncesc și în echipă sau să conduc o echipă sau să fac echipă cu cineva, îmi place, îmi plac persoanele, dar sunt și jumate în echipă, jumate pe cont propriu, da. Ai o energie. Mie vine să spun că nu e rea. Și de ce? Pentru că nebunul este o energie liberă, o energie independentă și, hai să spunem așa, individualistă, un soi de egoism, dar este un egoism din ăla, ok, mă uit și la tine, da? Mă uit și la cel cu care lucrez sau cu cel cu care sunt în contact. Sunt un bun prieten, fac, da? Adică sunt prietenos, îmi place să ajut lumea, dar să fie bine pentru toată lumea, nu doar pentru ei. Adică trebuie să fim cu toții bine și este o energie bună. Mie îmi place egoismul când este sănătos. Împărțim și cu ceilalți din ceea ce suntem, pentru că vorbim despre energia ta, împarți cu ceilalți din ceea ce ești, dar nu îți pierzi individualitatea și asta este foarte frumos și foarte ok din punctul meu de vedere. Da? Știi să fii și singur, știi să fii și între prieteni, știi să fii și un bun coleg de muncă, știi să fii în toate felurile. Foarte frumos, dragi mei dragi, îmi place ce văd. Energia ta, în general, în această lună martie, este jucăușă și este aventurieră. Atenție, atenție cu îndrăzneala de a, nu știu, te bagi în... Să nu ai impulsul să te bagi într-un cerc vicios, într-un cerc de triunghi amoros, dacă ești într-o relație, mai ales aici, simt nevoia să spun asta. Atenție, avem 2 de 3 și un 0, e ca și cum totul sau nimic. Mă bag cu totul sau nu mă bag deloc, poate fi și asta. Ai o energie imprevizibilă, poate fi. Nu e pentru toată lumea. Aici sunt mesaje mixte pentru, hai să zicem, mai multe categorii de raci. N-are cum să fie toate mesajele pentru o singură persoană. Hai să vedem iubirea. Începem cu cei care aveți o relație. 10 de cupe. Familia este importantă, liniștea, armonia, înțelegerea este importantă pentru tine. Te simți bine în această lună în sânul familiei. Hai să vedem cu ce vine. Rege de monede, ești atent. Ești atent la nevoile celor din jur și pajul de bâte. Avem două persoane foarte diferite. Poate ai de-a face cu un semn de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn sau cu un semn de foc, Berbec, Leu sau Săgetător. Sau poate tu ai planete în aceste zodii. Avem și regina de bâte aici. Pentru unii dintre voi aveți o relație de rac și un semn de foc sau rac și un semn de pământ. Acum, nu are importanță prea tare zodiile. Ce mă interesează să spun este că ambii parteneri sunt împliniți sau se simt împliniți în această relație. Este o relație de lungă durată, este o relație stabilă, este o relație în care probabil aveți și copii de toate, casă, masă și așa mai departe. Este o relație în care a existat întotdeauna respect, a existat întotdeauna foc. În această lună e posibil să se aprindă din nou o flacără între voi, e posibil să se, hai să zicem așa, conștientizeze niște lucruri. Pajul de bâte poate fi atracție, poate fi foc, poate fi
o anume energie foarte vie pe care ori o aveți amândoi, ori unul singur. Fiind detalarea ta, eu mă refer la tine. Atenție mare dacă te ia focul sau te încinge așa. Atenție mare pentru că aici vorbim despre o persoană căsătorită. Ești femeie sau bărbat, mi-e indiferent. Vorbim de faptul că unii dintre raci în această lună li se aprind călcăiele sau se aprinde focul. Ori să ardă în flăcări așa ca Analesco. Mare grijă, aveam aici conotația că energia ta este una de mă duc, domne, mă duc și o fac. Sau sunt foarte, foarte, foarte pe punctul să o fac aici, da? Zero. Sunt pe marginea prăpastiei, îmi lipsește nimic, așa, să se aprindă chibritul și o fac. Atenție mare dacă nu vreți să vă distrugeți căsnicia, pentru că aici vedem o căsnicie frumoasă. Eu nu pot să zic altceva. Atenție! Dacă mă uit la toate cărțile acum și când văd toate cărțile cu acest da de la început, și sentimentul de vinovăție sau rușinea să nu fie arătat cu degetul, aici putem să vorbim de un aspect care mi se pare foarte, foarte, foarte tare mi-atrage atenția. Dacă voi veți zice da, pentru că aici ca și cum energia este una, ai un da, până și viața și universul și cine vrei tu, luna martie îți spune da. La un plan anume în legătură cu o persoană. Și te duci și cazi în această aventură. Putem să vorbim de acel, nu știu dacă să-l numim, da, nu vreau să-l numesc păcat, da? Mă refer la păcat, nu păcatul biblic, ci păcatul că aici vorbim despre o familie. Și nu știu dacă tot la voi am văzut același lucru în ultima etalare pe care am făcut-o la RAD. Nu știu dacă a fost bonusul, probabil, sau dacă a fost pentru luna ianuarie etalarea. Februarie. Așadar, nu știu care e povestea, nu contează. Ați înțeles ce vreau să zic. Hai să vedem un sfat. Pentru cei care sunteți într-o relație frumoasă, așa cum am spus, și poate aici se aprinde din nou focul între voi. Aici e vorba despre un risc. Un risc pe care vi-l asumați și riscul e posibil să aibă legătură cu o sarcină. Adică e ca și cum, hai să facem un copil. Sau să mai facem un copil. De ce nu? Și este acel mare da din partea vieții și zice da, mai faceți un copil, că e ok. Avem, împletește-ți coroana pe care o meriți. Aici tot o conotație de sacrificiu și de vinovăție avem pentru unii dintre voi. Voi știți dacă vreți să vă... E ca o penitență, știți cum făceau, se biciuiau, da? Nu mai știu cum se zice acum în termeni religioși. Se biciuiau în trecut, când aveau gânduri impure, mai ales cei care trăiau în mănăstiri sau preoți și așa mai departe, când aveau gânduri impure, când chiar făceau ceva, da, intrau într-o tentație sau cădeau în acea tentație, de-aia simt aici chestia cu păcatul. Nu știu dacă e vorba de păcatul biblic sau păcatul, cum am simțit pentru cei care aveți o căsnicie frumoasă, păcatul să distrugi ceva frumos, căzând în acea
tentație. Dar aici e vorba despre nu te mai biciui, pur și simplu. Nu-ți face bine cu nimic. Nu servește la nimic să te biciuiești. Să te simți vinovat. Și e ca și cum, pentru că aici zice, împletește-ți coroana pe care o meriți. Tu ce crezi că vrei, tu ce crezi că nu neapărat meriți, pentru că nu știm ce merităm sau știm ce vrem să avem în viața noastră în momentul în care avem respect de sine, în momentul în care nimic nu ne abate de la drumul nostru, când avem un obiectiv foarte clar, atunci avem respect de sine. Dar când vorbim de o energie așa dezlegată, cum ar veni, cu nebunul, o energie în care zicem am chef de o aventură, am chef de o nebunie, am chef de o noapte nebună, habar n-am. Da? Aici nu este ceea ce meriți, ci ceea ce tu crezi că vrei să trăiești. Dacă tu vrei să trăiești o viață sau o noapte de aventură sau de ce-o fi, asumă-ți, e ca și cum asumă-ți. Degeaba stai și te biciuiești, degeaba te duci la biserică și faci 15.000 de mătănii, degeaba faci tot felul de genul ăsta, da, de penitențe, nu te ajută cu nimic. Pur și simplu nu mai contează dacă asta vrei, nu te mai chinui. Dar nu uita că dacă ai o relație, e păcat să ți-o distrugi. Doar pentru că ai chef de o noapte nebună. Nu pot să zic altceva. Pentru dintre voi poate sunteți de mult într-un mare triunghi, dar e posibil să cădeți din nou în tentația. În luna martie să cădeți din nou în tentație. Poate fi o petrecere pentru unii dintre voi, unde acolo vi se aprind iară călcâiele, ceva se întâmplă, da? Poate fi și asta. Mare atenție. Bun, a sărit cartea. Pentru cei singuri, 7 de monede a căzut pentru voi, dragii mei, din punct de vedere amoros, să zicem așa. 7 de monede este cartea așteptărilor. Ce aștepți? Sau poate ar trebui să aștepți. Ai răbdare, ți se zice. Hai să vedem cu ce vine, ca să vedem dacă apare ceva sau nu, dacă tot stai și aștepți. Cavaler de bâte la voi. Ok. Și 4 de monede. Da. La voi nu e că vine cineva. La voi e vorba despre voi stați și așteptați. Aveți o bună perioadă de timp, poate de ce nu m-aș duce atât de departe, poate unii dintre voi 4-7 luni în care tot stați și așteptați să vină făt frumos sau, mă rog, Ileana Cosânzeana să apară. Nu se întâmplă. De ce nu se întâmplă? Pentru că tu încă nu te-ai eliberat de cineva. Pentru că tu practic aștepți nu neapărat să se întoarcă acea persoană la tine, ci aștepți să apară cineva, hai să zicem, identic și la fel, dacă vrei. Na. Cauți același gen de energie, ori pentru că asta este ceea ce te atrage și ca și cum eu sunt stâncă, da? Deci mie dacă nu apare energia asta, o persoană veselă, focoasă, plină de viață, vorbăreață cu care să am, domne, cu cine, să o iau, să o trântesc, să o buvnesc, da? Deci aici e o chestie de dorință din aia, de o persoană din asta, așa, nu sălbatică, ci foarte strong, nu? Și aici ca și cum stai, degeaba stai și aștepți. Nu apare nimeni să-ți bată în ușă sau în poartă și să zică eu sunt așa, în energia asta. Aici vorba despre ok. Mai ridică-te un pic de pe tronul ăsta, de
piatră, mai ridică-te un pic de pe, nu știu și eu, mai ieși din zona ta de confort, pentru că 4 de monede este cartea confortului sau a zonei de confort, ieși și nu e că du-te în căutare, ci poate tu ar trebui să treci la vânătoare cumva, nu să stai să aștepți să vină. Treci tu la acțiune. Cavalerul de bâte este cel care are tupeu, cel care zice, băi, gata, în seara asta rup pe toată lumea. Mă duc și fac ravagii. Cam asta e ideea. Lasă așteptatul și pune mâna și ieși din zona de confort și du-te și caută, du-te și cucerește. Dacă ești bărbat, du-te și să știi, să nu fii... Aici vezi că ți se vede... În Spania se zice că ți se vede pluma, adică ți se vede energia, că te duci direct pe subiect și nu e despre asta dacă tu vrei o relație. Deci n-ai cum să te aștepți ca cineva să-și dorească o relație cu tine dacă tu arăți doar această parte de macho alfa sau de, nu știu, jucător, eu îi zic jucător ăstuia, sau jucătoare, că și femeile sunt, da? Așadar, indiferent de ce am zis până acum, că ești genul de persoană care stă și așteaptă să-i bată la ușă Gheorghiță și nu știu cine, ești în zona de confort și dă-ți voie să cunoști lumea. Sau dacă ești celălalt care ceea ce arată în exterior, da, pentru că aici tu ești analizat, vei fi tot timpul analizat, pentru că energia asta este foarte mult în evidență. Ceilalți se analizează din ceea ce tu vrei să arăți. Poate tu vrei să arăți că ești o persoană serioasă, că ești o persoană care dă stabilitate sau poate oferi stabilitate și siguranță și nu știu ce, dar ești judecat tot timpul pentru că ești foarte așa, poate nepăsător. Mie vine să spun așa, că ai o atitudine, mai ales pentru bărbați, atenție, pentru că avem energie masculină. Mi-e pare rău să vorbesc aici doar despre bărbați în acest context. Este vorba despre acea atitudine de lasă-mă că femei sunt pe toate drumurile, nu duc eu lipsă, dar tu ești singur aici, da? Nu... că până nu mi-apare mie, nu știu ce, sau nu are calitățile respective, pentru că tu aici ai foarte mari așteptări, da? Dar tu ești așa, o persoană de asta care e un pic înfumurată și atunci cazi rău. Mă înțelegi ce vreau să zic, da? E ca și cum vezi-ți un pic și tu, analizează-te, pentru că ceilalți te judecă, normal că te judecă, n-au cum să nu te judece când tu ai atitudinea asta. Și atunci, cam asta e ceea ce văd în luna martie pentru voi. Aici rămâne la liberul vostru arbitru să vă analizați sau să continuați să fiți așa. Eu nu sunt nimeni ca să pot să vă schimb vouă părerea. Hai să vedem un sfat. Dacă îți dorești pe cineva, trebuie să ieși din zona de confort și trebuie să-ți schimbi așteptările. Sau trebuie să înveți să ai răbdare, o altă variantă, da, să înveți să ai răbdare, să nu mai fi pe repede înainte, oricine intră în viața ta, tu să zici da, și după aia să faci foarte repede așa un fel de zonă de confort, ca și cum eu mă adaptez la persoana asta care intră în viața mea. Nu, dar mai analizează-i și tu, mai analizează persoanele care intră în viața ta, vezi ce le poate capul, că poți să întâlnești numai jucători și jucătoare care să își bată joc de tine. Deci aici pot fi foarte multe de spus, dar bineînțeles nu avem, că o lălăim prea mult, nu e o etalare personală. Hai să vedem un sfat. Băi, la voi tot 3 cad, acum și data asta tot 3 au căzut, așa că le luăm. Mă vedem ce vor să zic. Eliberează-te de vină. Deci aici avem, pentru unii dintre voi vă simțiți vinovați. Pentru unii dintre voi sunteți arătați cu degetul pentru anumite comportamente. Eliberați-vă și de ce spune gura lumii și de ce credeți voi și de cum vă simțiți în legătură cu
ceea ce am zis până acum. Meriți zahăr, nu sare. Da, toți merităm dulce. Ideea este că depinde de varianta pe care am spus-o. Învață să îți dorești acel dulce și aici mă refer la acei bărbați despre care vorbeam, care sunt așa chulos sau, pardon, vorbesc în spaniolă deja, care sunt machos, da? Tot în spaniolă, dar cred că macho înțelegeți, da? Și să vă dați seama că și voi aveți nevoie de iubire. Atitudinea asta nu vă face să aveți de câștigat, asta încerc să spun, da? Și avem, fii sincer cu tine însuți, poftim, 3 mesaje care au spus tot, nu pot să zic altceva, eu n-am ce să mai completez aici. Fii sincer cu voi înși vă, eliberați-vă de acele sentimente de vinovăție și conștientizați că indiferent de atitudinea pe care o aveți, meritați iubire și meritați dulce în viața voastră, dar trebuie să arătați altceva, pentru că masca este una așa care poate nu e reală. Lași impresie care nu e. Tu poate ești pâinea lui Dumnezeu într-o relație, poate ești super ca persoană și atitudinea asta ta încăpățânată și înfumurată, îmi vine să zic, te face să pierzi. Atenție! Femei, bărbați, indiferent. Mesajele sunt foarte clare. Vă iubesc, dragii mei. Bun, carieră. Aici avem o 9 de monede. Ia uite ce repede a sărit în carieră. Independență financiară, vedem, carieră, tot ce are legătură cu banii, da? Independență financiară, mândrie, orgoliu, 10 de spade, foarte tare. Ok. Și 6 de bute. Acum aici e ca și cum racul, indiferent cât de mult pierde sau cât de multe eșecuri sau cât de multă energie consumă sau cât de mult e înjunghea pe la spate sau nu știu, tot ce poate fi mai urât din punct de vedere financiar, pierderi și așa mai departe, de ca și cum racul nu o să uite niciodată cine e. El se ridică, se scutură, își pune plasture pe răni și trece mai departe. O mare putere aici, mare putere personală în ceea ce privește banul. Racul este unul dintre semnele zodiacale cele mai materialiste și nu e un lucru rău, dragii mei, ca să nu mergem pe cărări. Eu nu spun că, vezi, Doamne, este o acuzație. Nu. În lumea asta avem nevoie și de bani, mai ales de bani, ca să putem să, de acolo, să nu avem niciun fel de alte lipsuri, da? Așadar, cei care credeți că banii n-aduc fericirea, cu toate că nu cred, raci sunt materialiști, indiferent cât de mult iubești banii, nu ești sclavul banilor aici, din ce văd. E ca și cum pot să pierd cât o fi, eu știu că în mine se află izvorul de a face bani. Avem o putere personală și o mândrie și o încredere extraordinară și asta este foarte tare. Îmi place ce văd. N-aș spune neapărat că vor exista lipsuri sau vor exista poate o trădare ar putea să existe. Fiți atenți la un proiect pe cont propriu pe care îl aveți, la care voi poate pe alocuri nu aveți încredere totală că o să iasă bine, o să iasă bine. Dar ar putea să existe o înjunghiere pe la spate, dacă vrei, o trădare sau o dezamăgire profundă din partea cuiva care îți întârzie acest succes.
poate succesul nu o să-l găsești acum, în luna martie, din cauza acestei piedici. Sau poate doar o chestie birocratică, nu? Se zice? Birocratică, probabil. Dacă nu-i corect, mă corectați voi. Poate fi și vorba despre asta. Dacă e vorba despre o promovare la locul de muncă, e posibil să nu vină în această lună, ci mai repede spre sfârșitul lunii martie. De ajuns vei ajunge acolo, vei ajunge la acel succes, la acel statut, dar e ca și cum când am zis că e luna asta, văd că nu e luna asta, mă dezamăgesc, dar după aia imediat de aia spun că e o conotație de genul ăsta, dar este și o... Tu poți, ca și cum, hai racule, lasă că tu ține-te acolo pe poziție că va fi bine până la urmă. Da? Cam asta e ceea ce ne spune această combinație. Mai departe, hai să vedem surpriza, nu, provocarea lunii sau la ce trebuie să fie atent în luna martie, racul, la ce trebuie să fie atent. Pași de monede la un copil pentru unii dintre voi, la proiectul despre care vorbeam pentru alții dintre voi. Provocarea vine pe plan financiar sau pe plan de copii. Lumea. Dragii mei, lumea este o carte de succes. De-aia spun, poate fi să fii provocat să ajungi la succes. Și avem 10 de bâte. E greu sau tu simți că e greu? Dar e greu, dar e ultima 100 de metri, vine să zic, pentru unii dintre voi. Dacă vorbim despre un proiect, este ultima 100 de metri, mai rezistă, e ca și cum, ok, poate ești la pământ, poate nu mai ai bani să investești în proiectul respectiv, poate, habar n-am, pot fi tot felul de greutăți, nu știu care sunt greutățile, pentru unii dintre voi poate fi, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit, dar pot exista certe greutăți, dezamăgiri, întârzieri, dar aici e ca și cum, ok, rezistă în continuare, perseverează în continuare, pentru că aici succesul îl avem, se termină agonia, 10-10, lumea, se termină, e doar chestiune de timp, îmi vine să spun. Dacă vorbim despre un copil, provocarea vine pe partea unui copil, din partea unui copil, poate fi copilul care ori îți spune ție în cârcă multe lucruri, atenție, pentru că aici avem pe cineva cocoșat, și ca și cum din totdeauna sau va spune la toată lumea, da, va da așa cumva din casă și va spune la toată lumea cât de rău ești tu ca părinte, de exemplu. Îți faci o reclamă proastă ca să ne înțelegem. Acum ești provocat. E o provocare. Mie vine să spun, nu te uita. Acum, mai ales dacă vorbim despre copii care nu stau cu voi, pentru că aici avem distanță, da? Ți-e greu sau nu ți-e greu, pentru că avem un 10 de bâte, ți-e greu sau nu ți-e greu să accepti faptul că acest copil spune ceea ce spune despre tine? Sau poate nu un copil, poate un prieten, poate un văr, poate cine știe, habar n-am, fiecare cu, o persoană mai tânără, care pare cu picioarele pe pământ, dar care face destul de mult rău, după cum am zis. Închide capitolul cu această persoană, indiferent că te doare, dacă e vorba despre copilul tău. Închide ușa, aruncă cheia și cam asta e.
Pentru alții dintre voi, dacă e vorba de un copil sau de cineva mai tânăr și așa mai departe, este vorba de o distanță, ca și cum vei simți acel stres, acea povară a copilului care vrea să plece de acasă. Un copil destul de tânăr, aș spune. Poate doar a împlinit 18 ani sau urmează în martie să împlinească 18 ani și pleacă. Poate fi și asta. Da. Hai să vedem surpriza sau de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în luna martie. Dacă se lasă așteptată, ok, a căzut. Soarele, uite. Bucură-te de viață, bucură-te de mai... Eliberează-te. Caută să fii fericit, caută să trăiești în armonie, caută să creezi lucruri noi. Bucură-te ca un copil de tot. Cam asta este ceea ce ne spune această carte. Era să zic mai puțin cei care vreți o aventură, pentru că la voi, cei care aveți o relație, văd chestia asta. Și aici nu e vorba de faptul că nu te bucura de fericire. Tu întâi și întâi răspundeți la întrebarea ce vrei, pentru că dacă tu nu știi ce vrei și ai o căsnicie și mai ai și încă o altă persoană care în această lună e posibil să caze în păcat, dacă vrei, da? Ce să zic eu? Ce să zic eu? Pentru că aici ca și cum bucură-te de fericire. Du-te, fii fericit. Dar fii fericit, nu fii fericit jucând pe două fronturi, fii fericit cu ce alegi tu, pentru că aici poate tu trebuie să dai un răspuns vieții ăsteia care zice, haide mă racule, zi odată, da, unde, stânga sau dreapta, hotărăște-te, da? Cu Mihaela sau cu Alina, ce știu eu, zic și eu două nume așa care îmi vine în cap acum, da? Deci cam asta e ideea. Bucurați-vă de viață, bucurați-vă de libertate, de eliberare, faceți cumva să fie bine. 9 de monede din nou. Din nou vorbim despre respect de sine, libertate, singurătate, burlac. Aici avem burlaci, adică e ca și cum bucură-te de faptul că ești singur sau bucură-te de faptul că, de ce nu, poți să ajungi să te eliberezi și să devii din nou burlac ca să poți să intri într-o relație, nu să fii în relație de trei, ci să fii într-o relație legală, cum ar veni. Și aici avem 2 de spade, e ca și cum de ce mai amâni? Nu mai amâna. De ce nu vrei să accepti ceea ce sufletul tău cere, ceea ce sufletul tău vrea? Pentru alții dintre voi, așa cum am spus la început, semn să transmit din nou acel mesaj, nu știți să primiți. Da? Și aici e vorba, bucură-te de tot ceea ce îți dă această viață, de tot ceea ce te face să te simți bine cu tine, să vezi că tot ceea ce ai e ca și cum ai să fii mândru și să fii recunoscător și să accepti orice compliment la adresa ta, nu-ți mai refuza frumosul, nu mai refuza plăcutul, plăcerea, dorința, iubirea, fericirea, habar n-am, adjective de-astea mai puneți voi. Nu le mai refuzați, e vorba de a vă bucura de această viață odată. Da. Voi sunteți cei care sunteți aici încrucișați în contra sau nu... Îmi zice cineva, vai ce frumoasă ești sau vai ce frumos stă rochia asta pe tine, te pui roșie așa ca și cum, nu, că cum am zis la început, m-am îngrășat 3 kg. Dragii mei, frumusețea asta în ochiul celuilalt, nu în ceea ce
sau stă în ochiul fiecăruia dintre noi, da? Acceptă când cineva zice, wow, ce bine arăți. Cam asta este ideea. Pentru alții dintre voi, o surpriză la care probabil nu vă așteptați, poate fi din punct de vedere financiar, inclusiv că nu mă aștept să se mai întâmple ceva, pentru că dacă e din punct de vedere financiar o perioadă complicată, și 10 de bâte și 10 de spade aici, în care încep să respiri ușurant. Da? Deci, cam asta e ideea. Foarte frumoasă talarea. Hai să vedem un mesaj final pentru voi sau un sfat. Pentru raci. Ok. 5 de bâte avem. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să avem un cuvânt de spus. Aici avem un grup de persoane care sunt sfătuite, sau hai să zicem așa, sfatul e pentru tine. De câte ori te întâlnești cu oameni, cu prieteni și așa mai departe, în relația ta, nu contează, cu familia, cu vecinii, da? Când vorbim despre un grup sau o reuniune în grup, dă voie fiecăruia sau încercați să vă dați voie ca fiecare să-și spună părerea. Pentru că cinciul de băți este cartea contradicției. Eu spun alb, tu înțelegi negru sau tu spui negru. Diferențele de viziuni sunt aici, certurile tâmpite, aiurite, cum le zic eu. E o carte a tensiunilor gratuite, da. Așadar, ca un lucru să se rezolve sau un eveniment sau o problemă să o rezolvăm în viața noastră, e nevoie să-i lăsăm și pe ceilalți, ne convine, nu ne convine, trebuie să acceptăm că și celălalt poate să aibă o părere contradictorie cu a mea. Nu neapărat că e împotriva, dar trebuie să ne respectăm opiniile. Așadar, sfatul pentru voi este să permiteți fiecărei persoane din viața voastră să își spună părerea despre o anumită situație care e dezbătută sau care e pusă cumva a fi pe punctul de a fi dezbătută. Da? Cam asta este ideea. Dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!